Bună dimineața, dragilor! Sunt în Anaheim, California, la cel mai important eveniment internațional din psihoterapie, împreună cu aproape 1000 de psihoterapeuți, majoritatea din America, dar și din alte țări. Sunt foarte bucuroasă pentru că este prima oară în viață când mă aflu într-o comunitate profesională atât de mare. Nu aveți idee cum se simte asta. Acest sentiment de apartenență se simte fantastic. E ca și cum aș investi în identitatea mea profesională. Niciodată până acum nu am fost într-o comunitate atât de mare de psihoterapeuți. Evoluția psihoterapiei este titlul acestui grandios eveniment. El are loc odată la 2 ani în California și este o conferință dedicată psihoterapeuților și profesioniștilor din sănătate mentală. Haideți cu mine să ne îndreptăm spre locul în care ne luăm ecusoanele. Apropo de ecusoane, vreau să știți că există o aplicație foarte interesantă aici în America. Fiecare ecuson are un cod de bare pe care dacă îl scanezi, primești instantaneu toate detaliile despre posesorul acestuia. Practic este un fel de scan prin care ai acces instantaneu la cartea de vizită a interlocutorului. Asta pentru mine este un mare noroc pentru că oricum mi-am uitat acasă cărțile de vizită. După ce ne luăm aceste badge-uri, aceste ecusoane, vom merge împreună în vizită la standul de cărți și am făcut un filmuleț pentru voi. Dacă sunteți pasionați de literatura de specialitate și de psihoterapie, ceea ce veți vedea acum este ceva absolut fantastic. Apoi va exista și o sesiune de autografe de la care voi transmite în direct pentru voi. Adică după ce avem cărțile, avem și autorii lor. Iar ceea ce am văzut și mi se pare absolut extraordinar de generos este că i-am văzut pe câțiva dintre autorii care au cărțile aici, că au semnat pur și simplu înainte câteva exemplare și în momentul în care cineva va cumpăra cartea, va avea și un autograf pe ea. Sunt tare impresionată de generozitatea americanilor. Haideți acum la evenimentul preconferință susținut de Jeffrey Zeig, care o să onoreze titanii psihoterapiei printr-o introducere în istoria modalităților și a mărilor curente din psihoterapia modernă. Și dacă mai sunteți încă cu mine, veți avea o surpriză extraordinară pentru că voi face filmulețe cu psihoterapiile făcute de Milton Erickson, Virginia Satir, Minuchin, Ellis și Beck. Și ceea ce va fi interesant este că vom vedea înregistrări din psihoterapiile lor cu clienți reali. Dacă sunteți interesați de psihoterapie și dezvoltare personală sau dacă sunteți profesioniști din domeniul sănătății mentale, dar mai ales dacă suntem colegi și practicați psihoterapia sau psihologia, o să vă rog să dați forward la aceste materiale, astfel încât comunitatea noastră din România să aibă idee cum se organizează un astfel de eveniment în America. E adevărat că e o tradiție mult mai mare decât a noastră și știm cu toții că marile curente din psihoterapia modernă au apărut aici pe coasta Californiei. Însă cred că această comunitate americană poate deveni, dincolo de toate, un model sănătos de interacțiune și pentru noi acasă. Aici, dincolo de diversitatea și specificul școlilor de psihoterapie, există un sentiment de apartenență și de colegialitate pe care mi l-aș dori foarte mult și în țara noastră. Cu drag și generozitate o să filmez și o să fac mici filmulețe, astfel încât pe parcursul acestor 5 zile să fiți împreună cu mine aici și bucuria mea să devină și bucuria voastră. Cu drag din California, Gina Chiriac.